Bună ziua, prieteni! După cum vedeți, e foarte mare agitație. După două zile de ploi, albinele nu au ieșit deloc. Cum a dat un pic de soare, au ieșit toate. Rapidă înflorită, dar cred că nu se crepă. Două zile care a fost cald, nu a cărat deloc. Albinele s-au dezvoltat, dar nu bine. Sunt foarte zăuți. Albina înlocuitoare a murit. Practic, puterea a stat pe loc, ca număr de albine. Acum, când o ieși puietul, cred că va exploda. Și dacă va începe și rapida să secrete, cred că o să avem ceva bine. După cum vedeți, e frumos el, totuși aici soarele, dar bate vântul rău. Albina cred că departe nu pleacă. Am mai schimbat și de pe stupi, am pus din aia noi, ceilalți am reparat, am gosit. Acum așteptăm să treacă sarcâmul, să începem să-i mulțim. Mai vine și cu ceva polen, dar foarte puțin. E mai mult un zbor de recunoaștere după două zile. Eu, când două zile le-am pus sirop. Că dacă sunt, s-au dezvoltat, au puiet, au nevoie de hrană, are ceva, dar și o stimulante bun. În hrănitor le puneam, îl umpleam cu sirop de zahăr. Încă două zile s-a anunțat calde, poate începe să bage ceva de la rapiță. Dacă nu, așteptăm salcăm să dea Domnul să fie bine. Adică să fie bun și salcăm. Mai văd niște polen galben, e posibil să fie de la rapiță. Rapița o am aici pe deal la 500 de metri. E aproape. Dar trebuie să dau o fugă, să vedem dacă e albină pe rapiță. Aici sunt în poliestiren. S-au dezvoltat foarte bine, după cum și vedeți albină. Și sunt roiuri făcute de anul trecut. Și târzii le-am făcut. Dar s-au dezvoltat bine, chiar m-au uimit. Sunt bune ăștia de poliestiren, v-am mai zis. Aici am observat undeva afară. Cred că de păsări e găuri fi toți aici. Asta ieri l-am văzut și cred că e cioc de vrabie, nu știu de ce. Dacă începe să îi ciugule, nu e bine. Că destul vrea de albina până interior.
Dar aici cu niște kit auto, cred că îl repar bine. Dar să stai tot timpul să repar la ei, nu e bine. Cum sunt cei de lemn, de exemplu cel galben făcut, anul ăsta, cred că 4 ani de zile mai treabă cu el. Și nu s-a întâmplat absolut nimic. Așa de polietilen, cineva îmi spunea că va fi cam de unică folosință. El dacă are un an, doi, e mulțumit, dar de ce atât? Totuși bani să bagă în el. Acesta verde e un obicei foarte slat, e o mască. Au, asta a rămas o mânță de albine, pentru că a ieșit albine. Dar poate, cred că am să-i iau o ramă cu fuier și cu albină de la alt tubun și am să-i pun în cuib. Matca e cam mică, totuși ouă, dar dacă nu are albina acoperitoare, nu poate face mai mult. Vă zic, oastă, multă miere, ce ne mai auzim?